Și aici am ajuns la clădiri care îmi fac mie viața amară în fiecare zi. Astea sunt pentru știință, exact. Cea din capătul străzii e pentru management, științe economice. Cum așa arată Politehnica lor, ceva de genul ăsta. Și intrarea principală. Normal, ca un meseriaș ce sunt, filmez cum mergi cu mulățime, da? Aici e spitalul unde sta, foarte lângă el, foarte bancă. Și aici școala unde învăț eu. În vreo 20 de minute, așa. Aici probabil se face altă școală sau cămin. Se pare că este pauză. Toată lumea se mișcă pe partea cealaltă. Iar frumusețile lor, la prima vedere, par mai mult decât băieți. Aici e Erasmus Plan, strada, biblioteca centrală, plină de cărți. N-am văzut așa ceva, atâtea cărți în viața mea. E drept că nici eu nu mi-am pus mintea cu ele, să le studiez. Și acum am ajuns cam în curtea școlii. Stânga pentru literatură. În față refterul, unde mănânc toată ziua. De fapt de 2 ori pe zi. Asta înseamnă toată ziua. Studenților. După cum vedeți, încurc circulația, ca de obicei. Deci pe aici nu se merge cu bicicleta. Și culmea e că mă duc să-mi cumpăr un caiet. Pare că n-am călcat pe nimeni până acum. Blondele lor.